și bine v-am găsit la un nou episod. Eu mă numesc Covești Daniel Robert și vreau să vă prezint în această seară Clash Royale. N-am un vlog de introducere și, din păcate, niciun chest opening pentru voi. Deoarece peste câtva timp voi posta un alt videoclip mai bun. Voi dona Fireball și voi face un friendly battle cu fotbalistul. Vreau să văd dacă îl pot bate sau mă poate bate. Nu este de level 9. Deci nu este de viață la acest jucător foarte bun, dar asta e. Dacă există, știu nu. Deci el este un super jucător. Să va face lucru și Denis va face. Acum se bagă Valkyria. Eu nu pot băga deocamdată nimic. Dar acum este multe. Îmi dau tot ce pot. Asta este un deck foarte bun. Este luat de pe... Este un deck foarte bun și... El a dat cu Fireball, degeaba. Deci n-am înțeles Fireball-ul. Acum încerc să fac ceva cu balonul. Dar dacă dă pe lovituri de moarte, deci odată... Încerc să fac... Deci, începe să-mi place să dau friendly battle deoarece bun. Deci v-am mai spus, acesta este un deck foarte bun. Este inventat de un prieten. Și m-am gândit să folosesc cât mai mult. Deoarece prietenul acela este un jucător foarte pro în așa și mi-a dat multe lecții despre acest joc. Deci fără el nu puteam până aici pe acest jucător. Singur prima oară nici nu mi-a plăcut jocul, am zis că e o prostie. Deci gândiți-vă ce prostie am putut să spun. Deci am foarte multe epice, să vă arăt câte epice și câte persoane. Dar nu folosesc. Folosesc deck-ul care mi l-a recomandat eu. Și la balonul... What the fuck? Ce bine balonul meu, dar și cu mine. Bun, mai ce fac. Acum trebuie să... Deja voi cu mine. 7 secunde. Spune că nu. Wow, cum a scăpat. Deci dacă mai era câteva secunde îmi lua turnul, care de vreme nu știu eu. Mai venea de mine tot. Să-i dăm așa. Să vedem dacă e cineva activ pe Facebook. Uitați, el este prietenul care mi-a recomandat asta. Și este fotbalistul vrea iară o înfrângere, dar nu știu că accept, am spus să vă dau și 2 betoni. Uitați epicele care încă le am. Uitați. Am și prințul, dar nu folosesc că acest de recomandat de el. Uitați și primul deck. Deck-ul ăsta este făcut Epic Deck. L-am numit așa. Nu-mi displace. Deci, zicem. Și ăsta e un deck făcut de mine, dar nu prea zice. Deci, Epic Deck, deck recomandat și deck slăbuț. Acum să dăm un... am ceva. 10! Chiar n-am mai avut de luat. Uite, în favoarea voastră dau 4 geme, să vă fac. Deci mâine sau mai târziu
târziu. Deci mâine voi face acest happening, voi face un videoclip It is rău și versiune nouă în 2017. Active care acolo am telefon. Deci... Oh, shit! Am bază de mine. What? Am scuzat pe YouTube Store pentru nu le-ai luat. N-am nicio posibilitate. Am pus tamba asta, că mi s-a parat. Deci ați văzut ce poate face tamba asta. În 2070. Și mâna. Yay, what the fuck is this? No! Fuck you, man! I-am dominit, care s-a făcut maică ta, ia-mi, că îți permit, să nu zici că sunt nesimțit. Dar, am foarte greșit. Așa. Și acum îl va lua și pe acesta. Pentru că e foarte nesimțit. Deci eu v-am zis, becul ăsta e prima oară când înșală. Bine, meciul nu este terminat, o să dau și pe asta. Zi, poate mă lasă să iau corona. Să vedem. Haideți să vedem. Au, ba nu, e mort. Când simțiți bani nesimțiți care se dau așa. Hai să-i luăm. Eram sigur că asta se va întâmpla și l-am luat. Hai de aici. E luată, da, yes. Deci nu-mi vine să cred. Eu am luat internetul. Nu mă gândeam în viața mea că se va întâmpla așa. Da, înțeleg. Oh, shit! Nu-mi vine, da, m-a bătut. Când să fac arena, nu asta. Nu suport la jocul ăsta. Când mai ai de câștigat în battle nu mai trebuie să câștigi. Nu-l faci atunci. Și te amăgești. Da, te gândești pe jos și pe satul de arenă și el încă continuă. Nu vreau să te las. Oh, no. Haide, iată, uiți, fraier, ce te-a făcut multe. Și are de ce l-a venit din arena 7 în 6. Aveți și voi seama că de mult a venit. Chiar că nu mai trec arena în viața mea. Să-i bag și nu are ce să facă. Dar mă fără, nu zic să dacă aș putea. Bine, nu mai am așa pe asta. Nu te cred. Și mai... Numărul ăla, fraier. Puțin de soartă. Tot asta am văzut. Este în 200 și trimis cu tine. Dacă dau asta... Cum să nu moară trimis de tine? What the fuck? Lasă-mă la caut.
Da, și săgețile alea, da, sunt fraților, ritualul ăsta. Acum, la curiozitatea mea, mă voi uita de unde pui mușchete, din ce arenă ți-o dă. Îți dați seama, a venit din arena 7, fraierul. Dacă eram în locul lui, n-aș da niciun battle să rămâneam. Aha, și am uitat și el să vedem. Builder Work. Bună ziua, dar învăluarea o vedere de la aceasta. El dacă m-a pus pe canalul meu. Nu mă gândeam. El mai stă într-un fireball și nu. Între fireball și nu știu să... Da! Da, și fireball. Acesta a fost videoclipul pe ziua de mâine, mai târziu vă voi face un alt videoclip.